Bună! Bine ai venit cu stată de minutul. Você fac cum se fac heme cu cartofă deschide. Bine, fără pachete cu asta se pune rosi necu și prima hârtie formote se fac una bine. Primul pas e una hârtie que se facă prinsesă. Are prinsesa asta și una în creierul tău cu rosi necu. Gata. Îl stai cu prinsesa, dar nu fă. Ia prinsesă și îți place pentru heme. Bine, nu uita de un like. Pa, pa!